Producătorii din domeniul agroalimentar din Republica Moldova, care tind să-și exporte mai rapid produsele în Uniunea Europeană, vor primi asistență în acest scop. La Chișinău a fost lansată platforma de parteneriat agroalimentar, eveniment la care au fost prezenți miniștri și secretari de stat din domeniul agriculturii din 11 țări ale Uniunii Europene. Scopul acestei platforme este de a stimula cooperarea și reformele în sectorul agroalimentar al Republicii Moldova. Producătorii autohtoni speră să obțină în cadrul platformei de parteneriat agroalimentar acces la o piață de desfacere mai largă și să-și exporte produsele în întreaga Uniune Europeană. La noi piața a fost foarte largă, începând la Kazahstan, Azerbaijan, Armenia, Rusia, Pribaltica, Lituania, România. Colaborăm din 2008. Acum, cum spune, producerea merge, dar realizarea cam stă pe loc și asta e problemele. O să avem loc pe această piață dacă o să ducem producția care o așteaptă consumatorii. Ea trebuie să fie de calitate înaltă, ea trebuie să fie adusă la timp. Reprezentanții din domeniul agroalimentar al Uniunii Europene spun că Republica Moldova are nevoie de mai mult sprijin, sisteme de irigare, piață de export, dar și armonizare legislației la cea a Uniunii Europene. Din punctul nostru de vedere, Republica Moldova se află pe drumul bun, da? E undeva, cred că, la jumătatea parcursului, pentru că parcursul ăsta e unul destul de anevoios, trebuie să parcurgă toți pașii și trebuie să-i parcurgă exact cum trebuie. Este o platformă de mentorat. Deci mentoratul asupra Ministerului Agriculturii din partea miniștrilor europeni, care vor ajuta Republica Moldova și vor ghida Republica Moldova în procesul de integrare europeană. În cadrul evenimentului a fost semnat și un acord bilateral moldo-german de cooperare în domeniul agroalimentar. Astfel, țara noastră va beneficia de asistență din partea Germaniei timp de 3 ani. Noi avem deja un suport extraordinar din partea Uniunii Europene pe diferite dimensiuni, susținere în procesul de armonizare legislativă, în procesele de export, liberalizare completă a piețelor pentru exporturile de toate tipurile de fructe și legume din Republica Moldova fără cotă. Noi vom oferi sprijin în avansarea pe calea integrării în Uniunea Europeană. La fel ne vom baza pe dezvoltarea sectorului zootehnic. Ne vom baza și pe direcția de integrare în cadrul parteneriatului vest-balcanic. În cadrul evenimentului participă 11 state membre ale Uniunii Europene: Austria, Estonia, Franța, Germania, Ungaria, Italia, Letonia, Lituania, Polonia, România, Regatul Țărilor de Jos, dar și reprezentanții organizațiilor internaționale. Participanții au semnat o declarație comună care va servi drept pilon fundamental pentru stabilirea ulterioară a grupului de mentorat și pentru dezvoltarea programelor de cooperare care vor contribui la modernizarea și creșterea competitivității sectorului agroalimentar din Republica Moldova.